Bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi renovăm, redecorăm, nimic. O să vedeți. În decembrie am comandat o nouă canapea pentru living, după multe căutări, mulți ani de căutări, și cum urma să ajungă noua canapea abia în martie, am zis că până atunci e momentul perfect să facem un mic refresh în cameră. Și la noi, fiind toate astea legate cu hall-ul, cu bucătărie, adică living hall și bucătărie plus scară, era normal ca lavabilă să fie dată peste tot, nu puteai să dai doar în living și atât. Cu toate astea nu ne-am propus o renovare completă și nici transformarea aceea spectaculoasă de tip before and after, ci mai degrabă ne-am propus să împrospătăm spațiul și să schimbăm tapetul de pe unul dintre pereți, pe care vi l-am arătat adineauri, ca totul să arate mai curat și mai nou atunci când vine canapeaua. Doar că, evident, socoteala de acasă nu se potrivește mereu cu realitatea din șantier. De data asta, provocarea noastră a fost că am ales să zugrăvim cu pistolul și, în teorie, asta sună foarte bine. Rapid, eficient, finisaj frumos, în practică însă a însemnat să acoperim cu folie absolut tot ce nu voiam să fie stropit cu lavabil. Și când spun tot, chiar mă refer la tot. Dar până să ajungem acolo, haideți să vă zic 2-3 vorbe despre canapeaua asta galbenă pe care o vedeți în imagini. Este un colțar, de fapt, foarte confortabil, îl avem de foarte mulți ani, l-am tot retapizat, cred că v-am mai povestit, dacă nu v-am povestit, vă spun acum că e retapizat de multe ori, așa că am căutat, dacă tot îl schimbăm, să vină unul la fel de confortabil cel puțin. Și am căutat mult timp și până la urmă noi zicem că am găsit. Acum să vedem dacă va trece proba timpului, dar stați până la sfârșit și o să vedeți. Revenind la înfoliat, am acoperit totul, mobilă, decorațiuni, colțar, obiecte, zone din casă în care în mod normal nici nu te gândești că trebuie să le protejezi. Totul a trebuit acoperit cu foarte multă grijă, pentru că astfel riscam să transformăm toată casa într-un experiment artistic nereușit. Și așa tot au fost zone în care am șmotruit după, dar, mă rog, foarte puține. Și pentru că lucram doar seara, după serviciu, toată etapa asta s-a întins pe aproape o săptămână. O săptămână în care casa a arătat ca un depozit, șantier, ambalaj de mutare, ceva. A fost mult mai multă muncă decât ne-am imaginat, sincer vă spun, dar cu răbdare am terminat. Așa a arătat totul când aproape isprăvisem și era un început de weekend, dacă mi-aduc bine aminte, pentru că, ce să vezi, acum când editez vlogul este martie și a trecut ceva vreme de atunci. Era un început de weekend și abia așteptam să putem să dăm amorsa și apoi să venim cu pistolul. A trebuit să înfoliem, bineînțeles, și bucătăria. A fost ceva rău de tot aici. Și ce vedeți aici este curățenia de dinainte de zugrăvit. Ce-o fi fost în capul nostru, credeam că rămâne luna așa. Ia uite-l pe Sorin, ce luciu dădea la parchet. Habar n-avea el ce l-așteaptă după. Am strâns în living toate lucrurile la grămadă și urma să venim cu o folie mare peste. Mi s-a părut nouă că e mai ușor așa. O să vedem dacă a fost sau nu mai ușor așa.
Haideți să vă arăt, suntem rupți. Am înfoliat aproape tot pe aici. Pe aici. Mai avem frigiderul de înfoliat, dar înfoliem în ultima secundă. Suntem rupți. Mai avem de reparat niște găuri, niște chestii și apoi de dat amorsa. Am făcut și lustrele. Uite-le. Tot. Spang. Tapetul ăsta l-am lăsat așa. Dacă se stropește, nu contează, că oricum îl dăm jos. Că am cumpărat altul, v-am mai zis, cred. Hai, ne vedem mai târziu. După ce aseară am dat cu amorsă, acum a venit timpul să înceapă zugrăvitul efectiv. Doamne, cât am așteptat clipa asta. Stai, că prima dată n-am băgat bine în pistol. Era prea gros. A trebuit să-l facem mai subțire. N-a fost nimic simplu. Dar cu răbdare am terminat. Am zugrăvit, am schimbat și tapetul, am strâns, am pus totul la loc. Arăta identic ca înainte de zugrăvit. Practic nimic absolut nu s-a schimbat. Totul am pus fix la loc, de unde l-am luat acolo l-am pus, nu am schimbat nimic. Asta mi-aduce aminte de niște povești despre elvețieni care vreme de 50 de ani își păstrează casele exact așa cum le-au decorat prima dată. Nimic nu schimbă, nici măcar un fotoliu dintr-un colț în altul. La ei totul, din moment ce ai cumpărat casa, ai decorat-o, așa rămâne. La noi, la români, nu era așa, dar uite că noi am ajuns în stadiu acum în care punem totul la loc exact așa cum a fost înainte. Și așteptăm canapeaua. Aici încă nu schimbasem tapetul, chiar l-am lăsat câteva zile, că nu mai puteam după săptămâna de muncă. Am simțit nevoia să ne odihnim un pic și după câteva zile l-am schimbat și pe el. Aveam timp berechet, v-am zis. Noi am făcut asta pe la începutul februarie, canapeaua a venit în martie. Aici cumpărasem și o mască pentru caloriferul ăsta de la intrare și vreau să zic că montatul ei ne-a luat aproape cât am fi montat un șifonier și era o amărtă de mască de calorifer. Dar arată foarte frumos cu ea, așa că ne gândim să mai luăm și pentru alte calorifere. Și să vă povestesc un pic cum a fost și cu canapeaua pe care vă spuneam că am așteptat-o și practic tot vlogul ăsta este cumva în jurul ei, că de la ea a pornit. Și am așteptat, aveam de gând să filmez când a venit, cum am montat-o, cât dacă ne-am chinuit sau nu, doar că ea a venit într-o zi în care noi eram la serviciu și Sorin a zis mă duc acasă să-i ajut pe băieți să descarce canapeaua. S-a dus acasă și s-a și întors, bineînțeles, la muncă și după amiază, când am ajuns eu acasă, a zis păi eu am și montat-o, că dacă tot eram cu băieții aici, am pus-o pe poziții, am demontat-o pe cea veche, am dus-o în sala de sport și am montat-o pe asta. Mi-am pus mâinile în cap, asta este, o să o vedeți, gata montată. Dar până atunci parcă am și câteva imagini de la schimbarea tapetului. Haideți să vedem. Și da, cât v-am povestit eu asta, noi în continuare montăm nenorocirea asta de mască de calorifer. Știți ce se întâmplă? Fiecare are în casă țevile trase în alt fel și oamenii care au făcut masca n-aveau de unde să știe cât de înalte sunt țevile noastre sau așa și a trebuit decupată în partea de jos. Eu cred că toată lumea, din ce citeam și la recenzii, toată lumea și-o decupează în partea de jos, fiecare după cum are instalația făcută. Și uite și imaginile cu tapetul. Sincer vă spun că eu atunci când l-am cumpărat, mi-am imaginat că dungile astea aurii care se văd prin el sunt mult mai rare. Adică nu m-am gândit că sunt atât de dese și e plin de auriu ăsta, că nu l-aș mai fi luat. Dar acum deja mă obișnuiesc cu el. Sper să-l acopăr cu cât mai multe tablouri și să nu se mai vadă atât de mult auriu, pentru că nu e chiar pe gustul meu. Dar una peste alta, noi să fim sănătoși. Wake up to the sound, clock ticking loud. Another day begins, gotta wear that crown.
Deci sunt foarte, foarte excited că a venit canapeaua. Nu pot să nu fiu supărată că Sorin a montat-o deja. Și voiam și eu să filmez întregul proces, nu mai am ce să mai filmez. Asta e canapeaua. Ia uite, de-abia aștept să o decorez cu pernuțe și cu tot ce trebuie. E marfă, marfă, marfă și uite și de aproape. Materialul îmi place mult de tot. Îmi place, îmi place, place. Da, de-abia aștept să o decorez și o să vă arăt și cum a ieșit toată camera. Așa arată și deschisă. Se trage de aici și are și o ladă aici de desubt. Dar nu mai ridic acum că este destul de greu că e lângă fotol. Așadar, deși tehnic vorbind living-ul a fost renovat, tapetul a fost schimbat și am înlocuit vechiul curțar cu unul nou, casa noastră arată aproape la fel. Pentru că și vechiul colțar și cel nou sunt cam în aceeași zonă de culoare, decorul a rămas același, iar schimbarea e mai degrabă una pe care o simți decât una care îți sare imediat în ochi. Și știți ceva? Cred că e perfect așa, pentru că nu toate renovările trebuie să fie dramatice ca să conteze. Uneori e suficient ca un spațiu să se simtă mai proaspăt, mai curat și mai aproape de cum îl vrei tu. Noi știm câtă muncă a fost în spatele acestui, arată aproape la fel și poate tocmai de asta ne bucurăm și mai mult de rezultat. Un lucru însă e sigur. Dacă ar fi să mai facem asta încă o dată, am alege fără discuție trafaletul. Mai puțin spectaculos, poate, dar clar mai prietenos cu nervii noștri și cu toate lucrurile din casă. Așa arată la sfârșit canapeaua, am adus și câteva perne și păturica noastră pe care o iubim foarte mult. E foarte veche, cred că am luat-o de mult de la Jisc, dar este călduroasă și frumoasă, se potrivește cu orice culoare. Vă spuneam de tablouri, am comandat și un mic tablou pentru bucătărie, acesta este, l-am și pus, dar din păcate n-am filmat și vă rog dacă știți de unde mai pot lua tablouri pentru scară care să se potrivească cu tapetul ăla, aș aprecia foarte mult. Așadar, acesta a fost micul nostru proiect de living, multă folie, multă răbdare, câteva seri de muncă după program și un rezultat discret, dar care pentru noi contează mult. Eu vă mulțumesc pentru vizionare, vă aștept și în vlogul următor și până data viitoare, see ya!